Salutare tuturor, astăzi suntem la un nou episod. Stați puțin să verific. Așa. Suntem la un joc sugerat de un prieten. Nu știu. Opa. O să începem cu prima bombă. Habar n-am cum se numește. Habar n-am. Da, nu știu, vedem noi. Și ce trebuie să fac? Așa. Bum! Ce explozie mare! Da, foarte. Foarte interesant. Le luăm la rând ca să vedem care cum e mai de care. Oh my god! N-aș vrea să fi fost într-un bloc de pe lângă muntele, din fața muntelui ăsta. Să vedem asta, ce face porcăria asta. Nu, cam nu știu ce zic, asta cred că a fost puțin mai șmecheră asta. Oh my god! What? Nu vreau să stau în bloc. Mă rog, nu vreau să mai spun această chestie de aici. Oh my god! A distrus tot orașul. Am ecranul alb. Alo? Ho! Cât de șmecher. Nu știu ce fac. Wow! LOL. Nu știu, cred că o să fac o serie. La mine cel mai mult mi-a plăcut chestiunea asta, nu asta. Asta. Ori dacă dăm aici sus, ce se întâmplă? Oh my god, asta chiar a fost șmecher. Cred că tot o să distrugă tot orașul, nu? Da. Să sperăm că nu. Nu a distrus tot orașul, a mai rămas un bloc în dreapta. Ori dacă o dăm aici sus, ce se întâmplă? Da. Să-ți că sunt curios de o chestie. Vreau să mă iau cu pacea asta de aici. Uite. Dacă de atunci când explodează bomba nucleară dispar și ei. Ar trebui să stăm o țară să verific asta dacă filmează. Da, filmează. Am filmat deja 9 minute, Doamne, ferește. Restart. Și dacă dăm bomba aici, faci pe zonă cu papapaci. Gata. Punem cu papapaci.
că o să distrugă tot orașul. Normal că nu o să distrugă tot orașul. Da, oameni buni. Cam atât ar fi și cu acest episod. Încă o bună. Eu am fost Denis și până data viitoare v-am salutat, oameni buni, și să sperăm că o să încercați și voi joc. Să nu uitați să apăsați butonul de subscribe și să dați un like. Să încercați și voi jocul, dacă vreți. Până data viitoare v-am salutat. Pa, pa!